Salutare tuturor și bine și la un nou anunț. În acest anunț micuț, vă spune 2 minute, vreau să vă anunț Crăciunul și sărbători, să citești cel mai important Revelion, să sărbătoriți mult drag, să fiți fericit. Eu nu fac mai nimic de Revelion, vă stau noaptea până la 2 noapte, 3 noapte, abia mult suc și cam atât, mă bag în mine însă. Da, eu acum o să pun o mică melodie și să vorbesc mult mai tare, pentru că o să pun o melodie destul de tare și da, sunt Crăciun fericit, sănătos, plus Revelion și vreau să vă anunț despre chestia asta cu postatul videourilor, cum o să postez, poate 3 pe zi, poate 2 pe zi sau poate 1 pe zi, în cazul ăsta să fie foarte multe videouri, foarte multe și foarte multe videouri să fie azi postate, foarte multe. Este pe să facem videouri mai scurte, pentru că nu mă las să filmez, pentru că n-am fucking depozitări în Mobizei și mă enervează. Și da, am zis să filmez și pe Mobizei, că eu ce lăsăm ceva mai simplu, să facem un mic anunț și să punem și o melodie. Da, mă tot cu acest foarte mic anunț în care vă spuneam eu cum o să apară videourile, 3 zile, poate 2, poate un video pe zi, dar depinde că nu o să fie nici când o să fie o zi, deci pe mâine eu pot și să nu postez, pentru că poate mă plictisesc sau ceva de genul. Dar dacă vă plăcut acest info video, dați un like, share și subscribe.